Salutare tuturor, eu sunt Georgiana. De obicei, marțea urc videoclipuri despre beauty, make-up, skincare și mai puțin videoclipuri de genul acesta unde vorbesc chestii total random despre una, despre alta, subiecte diverse, dar am zis să fac un story time și să vă povestesc cum a fost în 2003 când am dat eu bacul, cum am luat bacul și alte lucruri de genul acesta. Asta pentru că suntem în perioada bacului și am zis hai să încerc să fac un story time. De fapt, să încerc din nou să filmez un story time pentru că am mai avut astfel de tentative între ghilimele, dar nu prea au ieșit videoclipurile. Așa că am renunțat la ele, după cum ați putut observa, nu sunt pe YouTube. Bun, primul meu story time, vorbim despre BAC, suntem în perioada BAC-ului. De câte ori pronunț cuvântul BAC, prescurtarea, se presupune că este prescurtarea de la bacalaureat, mi-aduc aminte de profesoara de limba și literatura română din generală, care ne atragea atenția asupra acestei prescurtări, să nu o folosim. Dar o să o mai folosesc pe aici pe acolo, este mai ușor, mai rapid să spun BAC decât bacalaureat. O parte dintre voi cu siguranță ați trecut de examenul acesta, dar sunt sigură că mai sunteți care încă nu ați dat bacul sau sunteți acum în perioada examenelor și vă doresc mult, mult succes și, nu știu, poate povestea mea o să vă ajute într-un fel sau altul. Am dat bacul în 2003. Eu am făcut parte dintr-o generație care a avut parte de fel și fel de schimbări, atât la admiterea la liceu, cât și la examenul de bacalaureat și, de fapt, pe toată perioada liceului am avut parte de foarte multe schimbări în sistemul de învățământ. Așa că, dacă sunteți de vârstă cu mine, dacă ați dat bacul în 2003, cred că vă aduceți aminte, o să vă aduceți aminte ceea ce o să povestesc eu aici. Ați trecut și voi prin aceste lucruri. Eu, cel puțin în perioada liceului, am învățat și am fost prima generație care a învățat după manuale alternative, am fost prima generație care a dat examenul de capacitate și admitere la liceu. În fine, am dat foarte multe examene, dar asta e. Pe toată perioada liceului am învățat de pe manuale alternative, cred că încă mai este sistemul acesta cu manualele alternative. Ideea era că erau anumite teme care se regăseau în toate cărțile, erau limba și literatura română, erau mai multe manuale, existau mai multe manuale pentru fiecare profil în parte, erau câteva manuale, profesorul de la clasă alegea manualul și la fiecare temă studiam un anumit roman. Când am dat bacul, nu ni s-a cerut să facem caracterizarea lui Alexandru Lăpușneanu, ci ni s-a cerut să vorbim despre personajul principal dintr-o novelă, din novela istorică studiată sau ceva de genul acesta, că chiar asta mi-a picat la bac, apropo. Cam asta este ideea cu manualele alternative și v-am dat exemplu cu limba și literatura română ca să vă faceți așa cât de cât o idee în cazul în care nu ați studiat în sistemul acesta sau acum nu mai știu cum este prin licee, chiar habar n-am, sunt total ruptă de zona aceasta, dar așa am învățat pe manuale alternative. Bun, eu am fost la profil matematică-informatică intensiv, țin minte că nu mai știu ce clasă eram, a 10-a, 11-a, chiar nu mai știu, aveam 8 ore de informatică pe săptămână, adică sunt 7 zile în săptămână, noi aveam 8 ore. În liceu mi-a plăcut foarte mult informatica și mi-au plăcut foarte mult limbile străine și o să vedeți că are sens ceea ce spun acum, are sens când o să trec efectiv la vă povesti despre BAC, dar fac așa o mai mare introducere. Mi-a plăcut foarte mult informatica și abia în clasa a 9-a mi-au cumpărat ai mei calculator pentru că eram la Mate Info și și-au dat seama că am nevoie de calculator și într-adevăr aveam nevoie de calculator. Până atunci n-am avut calculator, nu știam ce e la calculator, habar n-aveam cu ce să mănâncă. Am intrat la liceu în 1999. Ca idee. Și cam asta a fost introducerea, a fost, dite mai paranteza, a fost de fapt mai mult o acoladă, nu doar o paranteză. Bun, trec direct la clasa a 12-a, nu vă trec așa prin tot liceul, merg direct la clasa a 12-a. În prima săptămână, cred că toți profesorii ne întrebau, v-ați ales materiile la care dați bacul, v-ați hotărât, pentru că voiau să ne aducă exerciții specifice pentru bac și chestii de genul acesta, să ne spună care este materia, ce ar trebui să învățăm, dar vă dați seama că toată vara noi numai la asta nu ne gândisem. Da, după aceea am rezolvat, ne-am ales materiile, pentru că trebuia să ne alegem anumite materii la care să dăm bacalaureatul. Fiind clasa a 12-a, părinții mei m-au trimis la meditații, au zis că nici nu se gândesc să nu mă trimite la meditații, tot anul o să fac română, matematică, informatică și am zis ok, fac, nicio problemă, nu m-am împotrivit. Chiar mi-au prins bine acele meditații, pentru că, sinceră să fiu, eu singură nu cred că aș fi repetat atât de mult materia cum am făcut-o prin aceste meditații. Când am dat eu bacul, se dădea așa, două probe orale, la limba și literatura română și o limbă străină. La limba și literatura română, asta e clar pentru toată lumea, cred că toată lumea dă și în prezent probă orală la limba și literatura română și trebuia să dau la limba străină. De obicei și majoritatea
De fapt, dintre colegii mei, toți au ales limba engleză și majoritatea alegeau engleza. Eu am ales să dau proba orală la BAC la franceză și o să vă explic imediat de ce am făcut chestia asta. Apoi la scris. La scris aveam 4 probe. Am avut obligatoriu limba și literatura română, obligatoriu matematica era proba din profil, profilul meu fiind matematică informatică. Trebuia să aleg încă o materie tot din profil, o altă materie decât matematica. Puteam să aleg, cred că puteam să aleg fizică, informatică, cred că asta puteam să aleg, sau chimie. Am ales informatica, n-am ales fizica, pentru că fizica nu a fost pentru mine în perioada școlii și nici acum nu este pentru mine fizica, sau cel puțin nu la nivelul la care o învățam noi la școală. Și încă o probă, încă o materie din profilul opus. Profilul opus putea să fie cel economic, filologie, și am ales scris limba engleză. Și cam acestea sunt materiile pe care mi le-am ales într-un final pentru BAC. Bine, era obligatoriu să dau la română, pentru că toată lumea dă la limba și literatura română. Pentru mine era obligatoriu să dau la matematică, pentru că eram profil real. Știam sigur că vreau să dau la informatică, proba din profil. Știam sigur că vreau informatică și nu fizică, pentru că no way, fizică, m-a bătut fizica tot timpul, în fine. Dar nu știam proba din profilul opus, din profilul opus fiind profilul uman, ceva de genul acesta, nu știam ce să aleg. Puteam să dau la istorie, la geografie, la economie, la, era să zic econometrie, dar n-am făcut asta în liceu. Puteam să dau la filozofie, psihologie, cred că am mai zis odată chestiile astea, logică, dar nu eram hotărâtă și nu știam ce să fac. La istorie erau foarte multe chestii de învățat, foarte mulți ani de ținut minte și trebuia să mă pregătesc foarte, foarte bine la matematică și la informatică, pentru că, da, erau importante pentru mine aceste probe. Până când într-o zi eram la meditație la română și profesoara m-a întrebat, pur și simplu m-a întrebat, nu știu, i-a trecut așa o idee genială prin minte să mă întrebe dacă mi-am ales materiile pentru BAC și am zis că, na, la probele orale, română și engleză, că nu mă gândeam că pot să dau și altă limbă străină, am făcut în liceu și engleză și franceză, dar nu mă gândeam că pot să dau la franceză, nu mă gândeam că pot să fac chestia asta și i-am zis română, matematică, informatică și proba din profilul opus, nu știu care o să fie, și atunci dânsa m-a întrebat dacă mă pricep cât de cât la limbile străine, că aș putea să dau una la oral și una la scris. Și atunci când mi-a zis chestia asta, am zis, wow, o idee genială, așa am să fac, dau la oral franceza și la scris engleza. Am ales pentru scris engleza pentru că mă pricepeam mai bine la gramatica limbii engleze decât la gramatica limbii franceze. La franceză, în schimb, mă descurcam foarte bine pe partea asta de conversație, citeam foarte bine, fără greșeli, și m-am descurcat excelent. Cu toată modestia spun chestia asta, dar chiar m-am descurcat excelent și, din păcate, și chiar îmi pare rău, după ce am dat bacul, nu am mai avut ocazia să vorbesc limba franceză și am uitat foarte multe lucruri. Această alegere a funcționat foarte bine pentru mine, cel puțin, franceză orală, engleză scris. Bine, în loc de engleză scris, v-am zis, puteam să dau istorie, geografie, filozofie, economie și alte materii de genul acesta, dar dacă chiar nu voiam să învăț nicio altă materie în afară de română, matematică și informatică, puteam să dau bacul la sport, dar asta nu a fost pentru mine o opțiune, nici măcar o milisecundă nu m-am gândit să dau bacul la sport, pentru că dacă aș fi dat bacul la sport, cu siguranță picam bacul, pentru că sunt praf la capitolul sport, nu știu ce probe erau pe acolo, rezistență, aruncarea către nota 4, habar n-am, erau niște probe de-astea dubioase pe care niciodată nu le-am făcut așa cum trebuie, deci bacul la sport pentru mine n-a fost o opțiune niciodată, nicio milisecundă, deci să trecem peste. Toate bune și frumoase, doar că noi nu știam exact cum se va desfășura bacalaureatul, pentru că știam că or să fie anumite schimbări, dar nu știam exact care vor fi acele schimbări. Știam cu siguranță că nu o să mai dăm examenul cum l-au dat cei din generațiile anterioare. Generații anterioare care au studiat după acele manuale clasice, noi am avut manuale alternative. Bun, nu știam cum o să dăm bacul. Până când a venit vestea cea mare că dăm grilă. Și eram toți, cum să dăm grilă? Ce e asta? Cum să dai examen de bac grilă? Eram total debusolați și noi și profesorii, pentru că nu exista o culegere cu exemple de exerciții de tip grilă pentru BAC, dar noi ne pregăteam intens, învățam după culegerile din anii anteriori, făceam exercițiile, rezolvam,
Acum cu grila asta a fost cu dus și întors, pentru că am fost pe de-o parte avantajați, pe de altă parte am fost destul de dezavantajați totuși. Partea bună la grile, și o să vă explic la fiecare materie în parte cum a fost gândită grila, în special la română, acolo a fost foarte interesant. Chiar făceam glume și ne gândeam că o să ne dea mai multe comentarii și să bifăm noi comentariul corect, dar nu a fost așa, o să vă explic. Partea bună, și ca exemplu o să vin cu examenul de la matematică. Am avut foarte multe exerciții de rezolvat. Dacă ar fi fost să le rezolvăm în sistemul clasic, adică să scriem pe foaia de examen rezolvarea întregului exercițiu, dacă greșeai o paranteză, un semn, o virgulă, orice mică greșeală era depunctată. În schimb, la grilă, tu rezolvai întreg exercițiul, ajungeai la un rezultat, vedeai dacă există acolo în grilă, dacă exista albify, dacă nu exista, poate răspunsul la care tu ai ajuns rezultatul se apropia foarte, foarte mult de ceea ce era prin grilă și te puteai orienta în felul acesta. Și eu zic că asta a fost partea pozitivă a grilei. Pe de altă parte, erau foarte multe exerciții de rezolvat care chiar necesitau timp, adică nu le rezolvai în 5 minute și puteai să intri într-o oarecare criză de timp și să ajungi să fii depunctat, nu pentru că n-ai fi știut să le rezolvi, ci pentru că efectiv nu ai avut timp să le rezolvi. În fine, gradul de dificultate creștea cu cât te apropiai de finalul grilei, cu atât exercițiile erau mai grele, dar ca să iei 5-1 nota de trecere, te încadrai în timp chiar peste. Dar eu am fost ok, n-am intrat în criză de timp, am trecut prin toate exercițiile, am rezolvat tot ce am știut să rezolv. Nu mă întrebați ce notă am luat, pentru că nu mai știu ce notă am luat la BAC, chiar nu mai mi-aduc aminte și nu am diploma. Că dacă o aveam, puteam să vă spun, să vă arăt diploma, să vă arăt ce notă am luat, dar nu o am. Așa că nu știu să vă spun. Oricum, nu am luat nici niște note de-astea super, super mari, 9-10, dar nici note de-astea super mici, de la 7 în jos, am luat note ok. Eu cel puțin zic că am luat note ok. Bun, asta a fost la matematică, așa a fost și la celelalte materii. La română. La română a fost foarte interesant. A fost exerciții într-adevăr grilă și trebuia să dai răspunsul. A fost un text la prima vedere. Textul, de fapt, a fost o poezie de Bacovia, Primăvara, parcă, de George Bacovia. Și era poezia, apoi întrebări și trebuia să bifăm răspunsul corect, pe care noi îl consideram corect. Au fost și exerciții de gramatică și diverse chestii de genul acesta, plus de interpretare. Mai departe am avut un subiect de ăsta, subiectul principal, am avut de făcut caracterizarea unui personaj dintr-o novelă istorică și chiar așa cred că era formulat exercițiul, deci nu ni se spunea ce novelă istorică, trebuia să vorbim despre novela istorică pe care o studiasem noi la clasă. Eu am studiat Alexandru Lăpușneanul și despre el am scris la subiectul principal. Cam asta a fost cu grila la limba română, ceva total ciudat. Bine, făcusem noi niște simulări înainte, școala organizase niște simulări și au fost ok pentru că am știut și noi cât de cât cum să ne pregătim și la ce să ne așteptăm, dar a fost totul foarte ciudat pentru că am fost, repet, prima generație care am dat un astfel de examen și nu știam de la începutul clasei că o să dăm așa, am aflat și noi pe parcurs, în fine. În schimb, la engleză, la scris, la fel, grile ca la matematică și doar bifeam răspunsul corect. Erau exerciții de gramatică în general, la informatică la fel. La informatică a fost un examen extrem, extrem, extrem de greu. Era materia la care eram cel mai bine pregătită dintre toate. Eram sigură că o să iau o notă foarte, foarte mare. Am luat o notă destul de mică, cred că am luat cea mai mică notă dintre toate la informatică, pentru că a fost un examen super greu și au fost și două grile greșite și ulterior s-a aflat că au fost două grile greșite. Erau trecute greșit pe șablonul care se pune peste hârtie ca să ți se bifeze lucrarea și ni s-au dat nouă cele două puncte, cumva, din oficiu. Dar a fost un examen super greu, dacă ați făcut informatică, dacă știți, dacă sunteți în domeniu, în zonă. Am primit foarte multe exerciții cu liste simplu, dublu înlănțuite, arbori, vectori, numai chestii de-astea am primit, care... Tot așa, trebuia să ai foarte mult timp să le rezolvi. Era vorba de timp și uneori te mai grăbeai ca să poți să treci prin toate și unele exerciții chiar aveau un grad crescut de dificultate, dar până la urmă am luat examenul, a fost ok. Și sper că nu v-ați plictisit până acum de povestea mea, pentru că vreau să trec mai departe la proba orală, să vă spun și acolo cum a fost. Eu consider că acolo am fost dezavantajați foarte, foarte mult, pentru că nu ni s-au acordat note, ci calificative, adică admis sau respins. O chestie super vagă, adică nu trebuia să știi la perfecție, trebuia să știi cât să treci, cât să iei un admis.
Și da, acolo am fost dezavantajați, acele calificative nu ne-au ajutat cu nimic decât să trecem în etapa următoare, adică la proba scrisă, la media finală, acele calificative evident că nu au avut nicio valoare, nu erau note, repet, nu primeai 8, 9, 10, 7, 5, whatever, primeai un calificativ, admis, respins. Am făcut foarte bine, m-am descurcat foarte bine la proba orală, aș fi luat notă maximă și la română și la franceză, dar am primit admis ca toată lumea. Asta a fost. La limba română, deci eu mi-aduc aminte ce mi-a picat pe la limba română, la proba orală, parcă am avut Lucian Blaga, eu nu strivesc corola de minunea lumii, și ceva, am avut și ceva din arghezi, din flori de mucegai, pentru că mi-aduc aminte că trebuia să explic ce este oximoronul și mi-a rămas chestia asta așa cum în minte, pentru că mi-a picat la bac, așa că da, astea au fost chestiile care mi-au picat. M-am descurcat super bine, eram foarte pe subiect, ca să zic așa, pentru că la teză, în ultimul semestru, fix asta avusesem și studiasem foarte bine și Blaga și Arghezi, studiasem foarte bine poeziile și m-am descurcat foarte ok. La franceză, la fel, conversație foarte, foarte bine, a mers super ok, dar n-am primit note. Și cam asta a fost așa în mare cu bacu. Am fost o generație de sacrificiu, bine, poate sună așa dramatic, dar pe noi s-au încercat diverse chestii și au văzut că nu funcționează foarte bine, cei din minister s-au schimbat, pentru că cei care au venit după noi au dat bacul tot prin grile, dar n-au dat numai grile, mi se pare că au dat și clasic, la oral au primit note, nu calificative, noi suntem singurii care au primit calificative, acum în prezent chiar nu știu cum se mai dă bacul, dacă sunteți în perioada bacului sau dacă aveți pe cineva, spuneți-mi și mie cum se dă acum bacul, sunt foarte curioasă și la oral și la scris. Și ca o impresie generală despre examenul acesta, într-adevăr, când ești clasa a 12-a și bacul bate la ușă, poate ești un pic stresat sau un pic mai mult, depinde de fiecare cum este construit și cum trece prin lucrurile acestea. În capul tău poate apar fel și fel de scenarii, dacă iau bacul, cum o să fie, ce îmi pică, dacă pic pe subiect, poate pică ceva ce n-am învățat suficient de bine, ce note iau, să iau o notă de trecere, dar să fie și suficient de mare ca să intru la facultate, plus că toți din jurul tău au fel și fel de întrebări de astea, te-ai pregătit pentru bac, ai învățat, ce faci la facultate, unde dai la facultate, dar bacalaureatul nu este un examen de admitere, este un examen de o dificultate, zic eu, medie, este făcut astfel încât cam toată lumea să-l promoveze, dacă te-ai pregătit cât de cât poți să-l promovezi și chiar cu o notă decentă, nu cu 5, de fapt cred că trebuie să ai media totală 6, ca să ai bacul luat, dacă nu mă înșel. Așa că nu este un examen imposibil, trebuie să învățați un pic acolo cât de cât, să fiți pregătiți, nu să vă duceți așa zero barat și cu siguranță o să luați note bune. Un examen de admitere, într-adevăr, are un grad de dificultate mult, mult mai mare pentru că el trebuie să facă diferența dintre cei care sunt, într-adevăr, pentru facultatea respectivă și cei care nu sunt făcuți pentru o anumită facultate. Asta e cu examenul de admitere. Faptul că nu intri la o facultate nu înseamnă că e ceva neregulă cu tine, poate nu ai aptitudini pentru facultatea respectivă și ar fi mai bine să te orientezi către altceva. Zic eu, nu știu, dau cu părerea. Ok, cam asta a fost cu bacul. Nu vreau să folosesc expresia pe vremea mea, dar, într-adevăr, pe vremea mea, când am dat eu bacul, nu erau smartphone-uri, nu erau telefoane, nu puteai să copiezi cu telefonul, asta este ideea. Puteai să scrii niște mesaje în telefon, dar nu toată lumea avea telefon, era foarte scump oricum. Telefonul, ne dădeam bipuri pe vremea respectivă, pentru că era foarte scump telefonul mobil. Și nu exista să copiezi cu telefonul, nu exista chestia asta, nu aveai cum să copiezi cu telefonul. Înțeleg că acum e o întreagă poliție în sălile de examen, cu telefoane, cu chestii. Sunt fel și fel de metode de a copia, vă sfătuiesc să nu faceți chestia asta, mai bine să vă pregătiți, să învățați, să fiți acolo stăpân pe voi cât de cât. Așa că la noi nu era atât de multă poliție pe zona asta, da, erau supraveghetorii care umblau tot timpul printre bănci și erau cu ochii pe noi, dar nu exista acest stres, mama, am telefonul, să nu mă prindă că sunt cu telefonul și că am pe telefon chestii sau copiuțe, nu, erai, oricum, nu intrai cu nimic. Intrai cu un pix și cu, cred că cu buletinul sau carnetul de elev, ca să poți să fii
zi legitimat și cam asta era. Dacă aveai o carte la tine, trebuia să o duci la catedră în momentul în care începea examenul. Da, cam asta ar fi cu bacul. Am vrut neapărat să fac videoclipul acesta pe această temă cu bacalaureatul, pentru că eu consider că am dat un examen diferit față de generațiile anterioare și față de generațiile care au venit după mine și chiar am vrut să vă povestesc din experiența mea. Per total a fost ok, am luat bacul, au fost toate bune. La mine în liceu promovabilitatea a fost de 100% și nici nu ne puneam problema că nu luăm bacul, ci cu cât îl luăm. Asta era problema noastră, că voiam să-l luăm cu note cât mai mari, cu o notă, cu o medie finală cât mai mare, astfel încât să avem șanse la facultăți foarte, foarte bune. Cam asta a fost situația în 2003, bac sub formă de grilă, cu probele orale, cu calificative, dar am trecut prin asta, a fost ok, am trecut peste, au trecut 15 ani, am uitat de bac, am uitat de tot ce înseamnă chestia asta. Da, cam asta a fost cu bacul, nu este un examen imposibil sub nicio formă, este un examen conceput astfel încât cam toată lumea care este cât de cât pregătită să ia o notă decentă, o notă de trecere. Dacă vreți note foarte mari, trebuie să studiați extrem, extrem, extrem de bine. Dacă vreți 10 pe linie, trebuie să învățați extrem de bine. Dacă vă doriți o notă de mijloc, trebuie să învățați să fiți pregătiți. Dacă vreți doar să treceți, studiați acolo cât să nu fiți zero barat, să faceți greșeli de-astea super, super evidente, greșeli gramaticale și alte lucruri de genul. Și o să închei aici videoclipul, am vorbit foarte, foarte mult. Dacă aveți întrebări, spuneți-mi în comentarii sau spuneți-mi dacă ați dat bacul, dacă ați trecut prin experiența aceasta, spuneți-mi cum a fost la voi, cum a fost pentru voi această experiență. Apropo, dacă se întâmplă să picați bacul, pentru că se poate întâmpla și chestia asta, și acum mă adresez evident celor care nu au dat încă bacul sau or să-l dea acum, sunt acum în examene, să știți că nu este o tragedie, nu este un capăt de țară, puteți să reluați examenul în septembrie sau când începe sesiunea a doua, nu este un capăt de lume, nu trebuie să vă, nu știu, demoralizați din cauza asta, este un examen și se poate întâmpla să-l pici oricât de bine pregătit ai fi. Există posibilitatea în ziua respectivă să ai o zi foarte, foarte proastă, să ai trac, să fii un subiect care nu-i pe placul tău, pe care poate nu-l stăpânești foarte bine, să ai emoții, se pot întâmpla fel și fel de lucruri, așa că nu e chiar un capăt de țară, dar evident, dacă ești pregătit, ai șanse foarte, foarte mari să treci acest examen. Ok, am încheiat videoclipul aici. Spuneți-mi părerea voastră în comentarii dacă vreți să mai fac astfel de clipuri în care să stau și să vă spun eu despre una alta, să vă povestesc diverse chestii despre examene, nu știu, despre cum am luat permisul auto, dacă vreți să vă spun și chestia asta, să vă povestesc într-un alt clip, spuneți-mi în comentarii. Gata, închei, că deja încep să mă bâlbâi. Dacă v-a plăcut, spuneți-mi în comentarii și dați-mi un like, un share, abonați-vă în cazul în care nu ați făcut-o deja. Mă găsiți peste tot pe social media cu ID-ul și KingQuest și până data viitoare v-am pupat, toate cele bune, la revedere!